Salutare toată lumea! Bine v-am găsit la un nou episod aici cu Alin Infinit și Gabi și altele, salutare toată lumea. o să facem o dată un episod împreună, dar el momentan nu are telefonul L-am spart și descărcat. și uitați, acesta este decul meu. Și hai să jucăm la Battle. La Battle? Vreau să trec la Arena 7-a. Ah, Ca îndată, cum vedeți, am level 7. Thanks. Bag arcașele. Să fac ceva. Nu, că nu este. Bag skeletonal. Dacă vreau, îi fac tot, oameni buni. Prea fiți atenți. 3. Un schelet, da. Ăla e al tău cu diamant. Mă scuzați dacă ați auzit ceva, a fost tati în cameră. Ai, ce-am făcut? Cum să-i pui cavalerul ca să... Ce-am făcut din greșeală? Am dat cu S-a luat un săgețile. Nu. Unde mi-a luat, mă, un castel? Că Mai vine să da. puțin, dacă îți dăm sugestii... Ba, cavalerul. Și îmi bagă scheletul în armii. Nu este bine dat. A zis că ți-ai luat unul. Ba, e cavalerul, că cavalerul e foarte tare și ce-a zis. Prințul, nu scheletul. cavalerul. Cavalerul și-a băgat și fraierul scheletonarii. Scheletul în armii, nu scheletul în armii. A. Prindeți-mă! Ați văzut pe unde i-a dus pe ea? N-ai văzut cum a alergat? Papa? Cred că o să-mi iau bătaie. Nu sunt Bă-l pe tine, sigur. Bolopan, cum se numește? Golem? Da. Pe dar nu pot, că mă atacă Knight-ul și de level 7. Dacă ar fi fost de level mic. Bagă. Și o să-mi bage, cred, și Wizard-ul. Da. Îți dai seama cum o să ți-l bage? Nu! Aaaa, ce greșeală am făcut și eu. Oh, și ești de tine. Trebuie să câștigăm. Bine, măcar ne vizionează cineva acum, vezi? Se uită, cred, e de la noi din plan. Se uită cineva la noi, da. Întrebând după ce terminăm lupta, adică la cine s-a uitat la noi. Da. Este, turnul este jos, oameni buni, e! Aproape jos. Fiți atenți, iau turnul, da? Îl iau Da, îți dai seama că-l luăm. și... Da. Este! I-a luat turnul. Este egal. Acum puteai să-i bagi cavalerul. Unde să-i bag? Nu trebuia să-l bagi pe partea altă, la aceea, cum se zice, la casele cel mare. Nu, o să-mi bage scheletul în armii. Am zis? Da, a făcut și o chestie. Este. Măcar să Sper să mă, nu, mai dă un minut. o să-mi bage Wizard-ul Witch-ul. Hai că poate câștigăm două, dacă câștigăm 9 de start am câștigat noi. Da, dar nu sunt sigur. Ba, nu, trebuie partea la alte ca să lucrăm tot, știi? Da, dar nu am cum pentru că mă atacă ăștia. Acolo, bravo. Bravo. Waaaa! Ogrider! No, se termină egal, cu o singură șansă. Nu că acum Dacă îi bag aici... Dacă nu ți-a nimic, mai ești 2 minute. Dacă... Nu... Dacă dădea ăla la turn, oameni buni, lua 600, ce mai dădea ăla? Trebuie să bagi cavalerul pe partea altă. Beltă... Nu... Se născ egal. Da. Nu, mă, nu, cred că îți mai dau un minut. Nu să mai dă. Gata. Nu mai da. Nu mai da. Primul meci s-a terminat la egalitate. Sunt puțin de răci și eu și Gabi, cred că v-ați dat seama după cum vorbesc. Eu știu la Battle. Dar vreau să fiu cât mai aproape de Arena 7. Arena 7, pardon. Da, dar dacă vreți puteți intra la mine în clan acum.
să vă abonați, să dați un like, ceva, un share. Ups, ce-am făcut, Doamne, am greșit Ai aici. băgat camerele în partea să sau balonul. Nu ne... Facem, uite așa. N-are nimic ca să-mi bage, cred. Cred că are oglinda. Da, oameni buni, are oglinda. Tu nu ai în acest chef. Eu am oglinda, dar nu o țin. Băgă-te Eu- bolofanul ăla. Să-mi spuneți în comentarii ce credeți că o să meargă în locul golemului, după voi. Bag golemul, că n-am ce să bag altceva. Golemul se sparge 3. Nu, 2. Nu, dar nu așa, am uitat. O să filmeze și Gabi odată cu noi, dar momentan el este la o arenă puțin mai mică. Arena 4. Arena 4 trece la 5, mai este puțin. Dacă vreți, puteți să vă uitați și la el pe clan, care și el... Uitați ce a făcut! Puteți intra și pe canalul lui, care și el canal de YouTube. Gabi și Angele. Gabi cu gâdile acela. Da? Altul. Noroc ca Skeleton Army. Da. Bag așa și apoi fac... Sper să nu bage mini-hordul. Sper. Nu, și-am băgat greșit. N-am băgat greșit. Este. Bine. Acum dacă îi dai cu o torță și o săgeată... Eu decât... Hai frate, ai știu și cele ăla. Mi se pare totuși bunicel, dar nici chiar de bun. Eu nu știu ce să bag în locul golemului. Puteți să spuneți și mie în comentarii ce credeți voi că merge în locul golemului. Bine, dar să le scrijoare, să știți cum se numesc. Că altfel bă, faceți de râs. Acum trebuie bravo. decât să rezist și am câștigat meciul. Da. Da, și ale tăi. Este, oameni buni. 1-0 merge. Merge și 1-0 decât 0-0, decât 1-0 pentru ele sau 0-0. Nu trebuie și coroane, bun. 29. Voi ce credeți că merge în locul golemului? Ia, oglinda sau ce crezi, nu știu. Nu, că o am la level mic, măcar dacă o aveam... Uitați-vă, stați că vă arăt pe aici ce cărți am. Ce credeți voi că merge în locul golemului? Racheta aș băga în locul tău. Se duce foarte greu și eu aș băga-o, dar se duce foarte greu. Aș băga racheta, nu e ideea că e bună. Vă las să-mi spuneți în comentarii, mai jucăm un match, dar nu la battle și la quick match. Știți? 2 versus 2. Dar să-mi spuneți, după acest match o să închid și eu episodul aici. Dar să-mi spuneți, vă rog frumos, în comentarii ce credeți voi că merge în locul golemului. Cred că așa. Și dau cu săgețile instant. Eram sigur că face chestia asta. A băgat pe cap. Oi, oameni buni, what the fuck. Da, știți, este tare. Dacă... Wow, deci aplicația asta e pe telefonul meu, e tare rău. Am o aplicație, dacă o știți, este o aplicație pe telefon care apeși pe un fel de claxoane și scoate un fel de pârțuri. Wow, mi s-a stins telefonul. Dacă vreți să auziți tot felul de glume cu Gabi, să intrați și la el pe canal, o să vorbesc cu el, să facă și el niște glume. Este comic rău. Aoleu, Gabi. Bang, bang, bang. Fetița e pe tank.
Ce atac? Care e? Oameni buni, să spuneți în comentarii cine vrea să-l bat. Oh, Fetița, mă, care... taci că e nesimțit. Ne luăm și bătaie. Nu. Wow, deci al totul nu vezi că nu bagă nimic asta. Ți-a băgat ups sau offense? Thanks. Dar ce ai făcut, bobiță? Bă, pe mine mă copiță, că e nume de câine. Oameni buni, Plaolano, eu stau Plaolano. Este un băiat care îl cheamă Bobiță, Bobby. Parcă fac copiii la școală. Ăsta e nume de câine și îl strigă Bobby. Și noi avem una în clasa de la... Bine, eu sunt în a 6A. Din a 6B. O cheamă Lizuca și așa o cheamă pe câțeva mea Lizuca. Bun, și cam atât cu episodul de azi. Să vă abonați la canalul ăsta. Nu uitați că eu am fost Alin Și eu, Gabi, și altele. Și vă rog frumos, ne vedem data viitoare. Să nu uitați să apăsați butonul ăla. Pa, pa!